Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să binecuvinteze, suntem încă în cartea Estere, de fapt abia am început, dar azi dimineața o să opresc un pic pentru că, deși și azi trebuia să continui cu un exemplu legat de ce am zis despre rugăciune și faptul că nu este o activitate religioasă, dar o activitate juridică, că trebuie să aducem rugăciunea noastră, să ne rugăm înțelegând conceptul unei împărații, conceptul scaun de domnie și așa mai departe. Astăzi eu să dau un alt exemplu și eu să revin la ce am zis ieri, pentru că am primit un telefon de la un frate foarte drag și care mi-a spus puțin cum au perceput sau au văzut asta și trebuie într-un fel să revin. Nu este mereu simplu să împărtășesc anumite lucruri din cuvântul lui Dumnezeu. De fapt, chiar acum câteva zile un frate mi-a scris, nu i-am răspuns încă, dar nu i-am dat încă răspuns, mi-a scris și mi-a zis ai înregistrat și mi-a zis și minutul, zice, la minutul cu tare, vroiai să spui ceva, dar te-ai oprit. Am zis, wow, și-a dat seama, credeam că nimeni nu să-și da seama. Dar chiar vreau să spun ceva, dar m-am oprit. De ce? Pentru că mi-am reamintit, a zis, stai puțin, tu vorbești cu mai multe persoane, unele nu le cunoști și nu știi care este, cum să spun, cunoștința Scripturii a fiecăruia. Este normal, fiecare avem o cunoștință diferită sau un nivel de creștere diferit. Ceea ce este normal, că și în viața reală nu avem același vârstă, pentru că nu ne-am născut în același zi. Deci e absolut normal, dar în același timp trebuie atunci să am grijă. Chiar anumite lucruri nu pot să le spun doar așa, pentru că cu siguranță pentru unii o să fie de ajutor, iar pentru alții o să fie poate o povară. Și atunci stăteam și mă gândeam, am mai primit, de exemplu, mai primesc întrebări, răspund în privat, dar unele întrebări mă gândesc ar fi de ajutor pentru alții și m-am gândit poate să găsim o modalitate să avem o întâlnire live unde să avem întrebări și răspunsuri. Pentru că siguranță unele lucruri care le spun, poate nu le spun așa bine dar nu pot să ghicesc întrebările voastre, deci trebuie să le aud. Mă gândesc să fac asta. Nu știu dacă este o idee bună, de fapt poate tu mă ajut, dar crezi că este o idee bună să avem o întâlnire live online pentru a discuta unele întrebări și răspunsuri. Trimitem un mesaj și spune doar, da, cred că este o idee bună. Da? Și atunci o să știu despre ce este vorba. Chiar dacă ascult asta după mai multe zile, pot să-mi scrii, că știu că unii ascultați, nu neapărat zi de zi, dar aveți propriul vostru ritm în care ascultați proteinele pentru suflet. Deci dacă crezi că e interesant să facem, nu știu, odată la nu știu cât o întâlnire unde puteți pune întrebări legate de ce am împărtășit și ca să pot să răspund, trimitem un mesaj în privat și spune, da, e o idee interesantă sau e o idee bună. Ok. Cuvântul lui Dumnezeu este comparat cu o mâncare. Și dacă mă uit în viață, o mâncare care este bună pentru un adult nu este neapărat bună pentru un copil. Nu e nimic greșit să fii un copil, pentru că toți începem să fim copii. Și Pavel a fost un copil în credință la un moment dat.
Da? Deci nu este greșit să fii copil. Greșit este că după mult timp, când trebuia să fii stăpân, să fii tot copil. Aici este problema. Să mă întorc la ce am vorbit ieri. Pentru unii, când spun ce argumente aduci când te rogi, pe ce te bazezi? Pentru unii poate sună, pe stai puțin, eu nu sunt Avram, eu nu sunt cutare, eu nu sunt la fel de sfânt sau de mare în credință. Pe nici nu trebuie să fii. Nu trebuie să fii. În pilda văduvei cu judecătorul, despre care chiar am luat un exemplu, în societatea în care Domnul Iisus, în vremurile și societatea în care Domnul Iisus spune această pildă, văduvele și orfani erau cei mai fragili din societate. Și astăzi sunt, dar atunci erau și mai fragili. Pentru că atunci era, ca să zic așa, bărbatul care se ducea lucra și aducea, să zic, se ocupa de economie, aducea ce era necesar pentru viața familiei. Atunci când nu mai era el, ele erau foarte fragile. În societatea unde ele nici nu aveau, să zic așa, nu prea aveau cuvânt, nu prea aveau așa să se exprime. Deci o văduvă era o persoană foarte fragilă, foarte slabă. Și totuși se duce la judecător. De aceea vreau să-ți spun, poate te consideri slab, poate te consideri că ești cel mai păcătos și te gândești pe, nu, eu nu pot să mă apropii de Dumnezeu. Dar Scriptura îți spune, apropiați-vă de tronul harului și îndurare în evrei, ca să capătați îndurare și să fiți ajutat la vreme de nevoie. Poate te consideri așa slab și consideri că nu ești vrednic să te apropii de Dumnezeu, de scaun de domnia lui Dumnezeu și să te rogi, mergând la Scriptură, bazându-te pe ce a spus Dumnezeu când te rogi. Poate zici, nu sunt vrednic. Religia a arătat că sunt primit în prezența lui Dumnezeu aceia hipersfinți. Le zic hiper, dar știu de ce zic hiper acum. Adevărul este că nu există hipersfânt. Există doar sfânt și cei care sunt. Nu. Dar unii se consideră hipersfânt. Dar se vor trezi dincolo, că nu e chiar așa. Dar mai bine să se trezească acum. S-a dat impresia că rugăciune sau te apropii de Dumnezeu când ești hipersfânt. Dar nu e adevărat. Într-o altă pildă, Domnul Iisus spune un vameș și un fariseu s-au dus la templu. Vameșul era păcătos. Dar Dumnezeu nu a zis, tu vameș care ești păcătos, de ce vin să strici templul meu? Pleacă de aici. Nu îi spune asta. De fapt, Domnul Iisus zice, acel vameș, rugăciunea lui a fost ascultată. Nu cei sănătoși au nevoie de doctor. Dacă te consideri o văduvă, adică dacă te consideri slab, dacă te consideri că nu ești vrednic, foarte bine. Pentru că ești candidat cel mai bun să te apropii de Dumnezeu. Pentru că nu te vei apropia ca un farisei care se crede hipersfânt și vine înaintea lui Dumnezeu să înșireze cât de nepreanit este el. Cu atât mai mult să te apropii de Dumnezeu când te consideri slab. De ce? Pentru că Iisus, Domnul nostru Iisus Hristos, chiar în zilele astea se va sărbători, unii vor sărbători Paștele, sau unii au sărbătorit săptămâna trecută sau weekendul trecut, din cauza moartea și învierea lui Iisus. Noi acum avem acces la Tatăl.
Dar nu pe baza meritelor noastre, dar pe baza ceea ce a făcut Isus. Și atunci, când uităm ceea ce a făcut Isus și vrem să ne apropiem de Dumnezeu, pentru că considerăm că suntem buni, suntem sfinți, am greșit. Pentru că chiar Scriptura spune toată neprania noastră e ca o haină mânjită. Deci nu poți să te bazezi pe nepranirea ta și să spui, uite, dar Domnul Iisus, pentru că a murit și a înviat, noi putem să ne apropiem de Dumnezeu. Și chiar vreau să citesc acest text foarte frumos în Evrei 4, versetul 16. Să ne apropiem, dar cu deplină încredere, dar nu cu frică, nu cu îndoiel, nu cu nu știu ce, cu deplină încredere de scaunul harului. Bine, probabil când am vorbit de faptul că rege e scaun de domnie și e scaun de judecător, cuvântul ăsta judecător, da, sperie, probabil nu ne dă siguranță să ne apropiem. Ok, îți dau un alt verset, ok, ca să te apropii cu siguranță și să mijlocești și pentru persoana aceea foarte dragă din inima ta. Să ne apropiem, dar cu deplină încredere de scaunul harului, ca să capătăm îndurare și să găsim har, pentru ca să fim ajutați la vreme de nevoie. Ok. Probabil ea trebuia să-ți spun și că acel scaun de domnie, acel scaun de judecător, din cauza lucrării Domnului Iisus, este și scaunul harului. Dar scaun de judecător, probabil, nu vrem să ne apropiem. Dar uite-te, apropie-te de scaunul harului. Ca să capătăm îndurare și să găsim har pentru ca să fim ajutați la vreme de nevoie. Deci, nu te teme să te apropii de Dumnezeu. Aici zice, cu plină încredere. Cu plină încredere. Ca să fii ajutat la vreme de nevoie. Cineva care are nevoie de ajutor este fragil. Dar fiecare dintre noi suntem. Avem nevoie de ajutor. Și acest text ne spune, nu când stăm departe de scaunul de harul lui suntem ajutați, dar când ne apropiem. Și cum ne apropiem? Dacă nu prin rugăciune. Dacă nu prin acel demers, nu religios, dar legal. În mod legal, Domnul Iisus a făcut că tronul de judecată, tot e tronul de judecată, dar cei care se apropie prin Iisus, acel tron de judecată nu mai este tronul harului. Sper că să te ajute să nu te mai speri, să te apropii. Iar legat de acest aspect, activitatea legală și nu religioasă, voi continua mâine să dau câteva exemple și apoi continuăm în cartea Esterei. Dar acest punct este foarte important pentru că personal am văzut cum unele rugăciuni care n-aveau niciun răspuns, când am avut o altă abordare. Adică am înțeles contextul împărăției și că rugăciunea mea trebuie să țină cont de asta. Doar trebuia să fiu, să zic, creativ, să găsesc, să zic, între ghilimele, spun acum, între ghilimele, argumentele potrivite, primit răspuns. Dar nu să dau exemplu acum, că altfel o să fiu lung, dar mâine voi continua cu deja exemplu care vreau să-l citesc azi și altele, să fie clar și apoi continuăm și dacă nu e clar, poate într-o sesiune direct online de întrebări și răspuns, poate reușim să răspundem la alte întrebări.
legat de asta, dar este foarte important. Pentru că până la urmă, de ce să mă rog? Un fel de a se ruga care nu funcționează. De ce? Când Scriptura mi arată o cale unde funcționează. Pe părinții noștri s-au închinat pe muntele acesta, spune femeia. Adică închinarea noastră se bazează dacă părinții noștri au făcut așa și noi trebuie să facem așa, chiar dacă nu este. Și Domnul Iisus zice, nici pe munte, nici pe templu. Pe așa am văzut că oamenii se roagă. Pe, ok, dar dacă nu funcționează, nu te oprești și tu și îți întreba, ok, de ce nu am impact? De ce nu am rezultate? Hai să vedem Scriptura. Uite, Scriptura mi arată asta. Hai să modific și hai să integrez și îmi spune Scriptura în modul meu de a mă ruga, să văd rezultate. Dumnezeu este bun. Un lucru care mă revoltă uneori este următorul lucru și cu asta închei. Întotdeauna tu trăiești și eu trăiesc mult mai puțin decât ceea ce Dumnezeu vrea efectiv să facă în viața noastră. Aș vrea să te gândești la asta. Ce trăiești tu acum e mult sub ceea ce efectiv Dumnezeu vrea și dorește să facă. Închei aici. Gândește-te și Dumnezeu să te binecuvinteze.